Roma 2023. Sub pavajul de marmură al Vaticanului, într-o bibliotecă inaccesibilă publicului, se găsește o secțiune despre care nimeni nu vorbește. Archivum Tenebris, Arhiva Întunericului. Se spune că acolo sunt ținute documente interzise, cărți condamnate de biserică și un manuscris care nu poate fi distrus. Codex Umbrae. Cine îl citește nu mai e niciodată la fel. Sau nu mai e deloc. 1. Intrusul Marcus Santori, un tânăr preot cu talent lingvistic rar, este chemat de un cardinal bătrân pentru o traducere discretă, fără explicații, doar un ton sec. Nu trebuie să înțelegi, doar să citești. Începi la miezul nopții, singur. Manuscrisul este scris pe o piele ciudată, ca de om, cu litere ce par să se schimbe la fiecare clipire. Textul este în latină veche, dar cu fraze pe care niciun teolog nu le recunoaște. La primul rând, Marcus simte un fior pe șira spinării. La al cincilea, sângele îi se scurge puțin pe nas. La al zecelea, ceva din cameră oftează. 2. Codul de dincolo. Pe măsură ce citește, Marcus descoperă referințe la îngeri căzuți care nu au ales nici cerul, nici iadul, ci au rămas printre oameni, ascunși în forme de lumină. În arhivă sunt numiți Umbrae Dei, umbrele Domnului. Manuscrisul nu e doar o poveste, este un ghid, cum să-i vezi, cum să-i contactezi și cum să devii unul dintre ei. Pe marginea unei pagini apare, scrijelită cu unghia, o propoziție în italiană modernă: nu citi până la capăt. Marcus, desigur, continuă. 3. Trezirea. La ora 3:33 dimineața, o candelă se aprinde singură în capelă. Marcus ridică privirea. În fața lui stă un om fără umbră, îmbrăcat ca un cardinal, dar cu ochii complet albi. Acum știi, spune ființa, te vom lua înapoi cu noi, la începutul tăcerii. Marcus urlă, dar nimeni nu-l aude. În dimineața următoare, camera este goală. Numai manuscrisul rămâne deschis la ultima pagină, cu o frază nouă. Traducătorul s-a unit cu textul. 4. După dispariție. În Vatican, nimeni nu mai menționează numele lui Marcus, dar călugării care curăță arhivele spun că uneori aud pași în tunelurile de sub bibliotecă și că dacă deschizi Codex Umbrae într-o noapte fără lună, poți vedea reflexia unui bărbat în pagină clipind către tine. Dar să nu citești prea mult. O umbră îți poate ieși din suflet.